Aveam doar 7 ani când mama mea a murit. O amintire ca o rană vie ce refuză să se cicatrizeze. Îmi revăd clar acea zi ca și cum s-ar fi întâmplat ieri. Cerul era mohorât, ca și când natura însă și-și pleca fruntea în doliu. Casa noastră mirosea a tămâie, ceară arsă și flori ofilite, iar liniștea apăsătoare îmi făcea pielea să se zburlească. Tatăl meu, un om rigid și meticulos, conducea o firmă de pompe funebre. Când a venit momentul, nu a permis nimănui să se ocupe de îmbălsămarea mamei. Stăteam în pragul ușii și îl priveam cum lucra cu precizie, ca și când corpul lipsit de viață din fața lui era doar încă o sarcină de îndeplinit. Își mișca mâinile cu delicatețe, conturându-i chipul palid cu machiaj funerar. Ochii lui nu trădau nicio emoție, doar o concentrare rece, profesională. Când și-a terminat opera, m-a chemat lângă el. "Vino, nu trebuie să-ți fie frică. E mama ta," mi-a spus cu o voce blândă, dar lipsită de căldură. Am ezitat. Inima îmi bătea atât de tare încât îmi răsuna în urechi. Picioarele mele mici au pășit cu teamă spre masa de metal. Mama părea că doarme, dar știam că nu era așa. Buzele ei nu mai aveau zâmbet, pielea ei nu mai avea culoare. Degetele mele au tremurat când am atins mâna ei rece ca gheața. O lacrimă mi-a alunecat pe obraz, dar am șters-o. Tatăl meu nu plângea, așa că nici eu nu trebuia să plâng. Apoi am început să ne rugăm împreună. Vocea tatălui meu era fermă, neclintită, în timp ce eu murmuram cuvintele mecanic. Îmi doream să cred că Dumnezeu mă ascultă, dar în sufletul meu de copil nu înțelegeam cum putea El să fie atât de crud încât să-mi o ia pe mama. Nu era drept, nu avea niciun sens. La înmormântare, lumea era un murmur constant de șoapte și suspine. Mă țineam strâns de mâna tatălui meu, dar el nu mă strângea înapoi. Mă simțeam singur printre toți acei oameni îmbrăcați în negru, chipuri palide, voci stinse. Sicriul mamei a fost coborât încet în pământul rece. Înainte ca cineva să observe, am scos cruciulița de la gât și am aruncat-o peste lemnul lucios al sicriului. Poate că Dumnezeu a uitat de noi, dar eu nu aveam să uit niciodată. Anii au trecut, iar tatăl meu, tot mai adâncit în credință, și-a dorit cu ardoare ca eu să devin preot. Nu îndrăzneam să-l contrazic, dar în sinea mea știam că nu era drumul meu. Nu simțeam chemarea, nu credeam nici în diavol, nici în Dumnezeu. Moartea mamei îmi răpise orice speranță într-o divinitate dreaptă. Totuși, nu puteam să-l dezamăgesc, așa că m-am înscris la teologie, deși fiecare pas pe acel drum mă făcea să mă simt străin de mine însumi. Am părăsit satul în care crescusem și m-am mutat la oraș pentru facultate. Zidurile impunătoare ale clădirii teologice îmi provocau o stranie senzație de apăsare. Coridoarele lungi și reci, vocea gravă a profesorilor, chipurile colegilor mei, toți atât de siguri în credința lor, mă făceau să mă simt un impostor. Noaptea, în camera mea din cămin, mă uitam la tavan și mă întrebam cum ar fi fost viața mea dacă aș fi avut curajul să spun nu de la început. După primul an, îndoiala s-a transformat în certitudine. Nu puteam continua. Îmi era clar că această cale nu era a mea. Cu mâini tremurânde, am scris un e-mail decanului facultății explicându-mi decizia de a renunța. Am apăsat pe trimite și pentru prima dată în mulți ani am simțit o ușurare ciudată. Însă în acel moment nu știam că plecarea mea nu avea să fie atât de simplă. Eram singur în camera mea, pierdut în gânduri despre viitor. Facultatea de teologie nu mai avea niciun sens pentru mine. Mă întrebam ce aș putea face mai departe, în ce direcție să o apuc, când un sunet sec, puternic, m-a smuls din reverie. O bătaie în ușă. Am ezitat o secundă înainte de a răspunde. În fața mea, decanul. Privirea lui părea mai grea decât de obicei, ca și cum purta o povară de neînțeles. M-a invitat la o plimbare. "Nu pot să accept decizia ta așa ușor," a spus el cu o voce joasă, aproape șoptită. L-am ascultat în liniște, dar mi-am menținut poziția. I-am spus din nou, fără ezitare: "Nu cred nici în Dumnezeu,
nici în Satana. Lumea nu este guvernată de forțe supranaturale, ci de alegerile oamenilor. Unii aleg să facă bine, alții să se lase pradă întunericului. Mă așteptam la obișnuitele sale contraargumente, dar în loc de asta m-a surprins. Dacă ești atât de sigur, atunci vino la Roma. Am ridicat o sprânceană. Roma? Cursuri de exorcizare. La Vatican am râs crezând că glumește. Dar ochii lui erau fermi. Ce ai de pierdut? Ce aveam de pierdut? Nimic. Am acceptat. Așa am ajuns în Roma. Vaticanul avea o frumusețe solemnă, dar camera mea era departe de splendoare. O cămăruță rece, mică, cu pereți goi, fără televizor, fără internet, doar eu și gândurile mele. Primul curs de exorcizare. Mă așteptam la o simplă lecție teoretică, poate câteva ritualuri arhaice, dar ceea ce am văzut m-a tulburat. În fața noastră, pe un ecran, se derula un caz real. O femeie contorsionată, pielea trasă pe oase, urla cu o voce care nu părea umană. Sunete ciudate, imposibil de reprodus de o ființă normală. Vorbea în mai multe limbi, unele dintre ele moarte. Să nu le priviți în ochi, a spus părintele Teodosie cu o voce gravă. Să nu credeți nimic din ce spun. Diavolul este un mincinos desăvârșit. Se va folosi de orice slăbiciune pe care o aveți. O tăcere grea a căzut peste încăpere. Ne-a explicat regulile. Credința, rugăciunea și apa sfințită puteau alunga demonul, dar doar dacă acesta își spunea numele. O femeie din grup, Adela, a ridicat mâna. Nu cumva acești oameni au nevoie de tratament psihiatric? Ați verificat dacă nu suferă de boli mentale? Preotul a zâmbit ușor. Cum îți explici că vorbesc limbi pe care nu le-au învățat niciodată? M-am simțit obligat să intervin. Coincidențe, isterie colectivă. Sunt sigur că există o explicație științifică. Ar trebui internați, nu exorcizați. Părintele Teodosie m-a privit pentru câteva secunde, apoi a încheiat cursul brusc. După ce toți ceilalți au ieșit, am fost chemat deoparte. Ești sceptic, nu ai credință, a spus el, analizându-mă, atent. Apoi a adăugat. Trebuie să vezi cu ochii tăi, m-a trimis la părintele Antonio. Îți va oferi dovada clară, o dovadă care îți va schimba viața. Am vrut să refuz, dar nu știam că ceea ce urma să se întâmple avea să-mi schimbe realitatea pentru totdeauna. Casa părintelui Antonio era veche, cu pereți îmbibați de miros de tămâie și lumina slabă a unor lumânări pâlpâind neliniștit. Nu apucasem să schimb prea multe cuvinte cu el când am plecat spre casa unei femei disperate. Susținea că sora ei era posedată. Am ajuns într-o locuință întunecată, cu draperii grele și aer îmbâxit. În mijlocul camerei, pe un scaun, stătea o femeie slabă, cu ochii pierduți și pielea trasă pe oase. Respirația ei era sacadată, iar unghiile îi erau sfâșiate, ca și cum ar fi încercat să sape prin pereți. Trebuie să o imobilizăm, a spus părintele Antonio. Femeia nu a opus rezistență când au legat-o, dar pe măsură ce preotul a început să murmure rugăciuni, trupul ei s-a încordat. Degetele i-au scrijelit lemnul scaunului, scoțând un sunet ascuțit, chinuitor. Brusc, a tresărit violent și s-a întors spre mine. Ochii ei nu mai erau normali, negri, fără sclere, ca două găuri care absorbeau lumina. Apoi a râs, un râs demonic, sfâșietor. Tu nu ai credință, a șuierat ea. Mi-am înfiorat. Preotul a ridicat mâna tremurândă și a stropit-o cu apă sfințită. Femeia s-a cutremurat și s-a prăbușit, ca și cum ceva i-ar fi fost smuls din suflet. Tăcere. Am rămas nemișcat, gândindu-mă că asistam doar la un episod de psihoză severă. Cu siguranță nu era posedată, dar apoi ea l-a chemat pe preot și i-a șoptit ceva la ureche. Nu am auzit ce i-a spus, dar privirea lui Antonio s-a schimbat. Am plecat. Când am ajuns în camera mea, telefonul suna. Am răspuns și am simțit cum mi se oprește respirația. Tatăl meu murise, am rămas înmărmurit.
În acea noapte somnul nu m-a găsit. Stăteam întins pe pat privind tavanul când am auzit ceva, o șoaptă. Alberto, vino, fiule! Am sărit în picioare. Era vocea tatălui meu. Am deschis ușa și am fugit afară. În fața mea, pe o creangă, stătea o bufniță, dar nu era o bufniță normală. Ochii ei, roșii, străluceau în întuneric ca două jaruri. Scotea sunete ciudate, un amestec între un plânset de copil și o șoaptă sinistră. Apoi a dispărut. Am alergat spre biserică. Părintele Antonio m-a așteptat deja. Sincere condoleanțe, a spus el încet, l-am privit cu un nod în gât. De unde știi? A tăcut o clipă, apoi a spus cu o voce joasă: femeia mi-a șoptit numele tatălui tău în timpul exorcizării și mi-a spus că e deja mort. Simțeam că mă sufoc. Nu e posibil. Odihnește-te. Mâine avem un alt caz. Un copil. Dar știam că nu voi dormi, nu după ce văzusem acei ochi roșii care mă priveau din întuneric. Dimineața următoare am mers împreună cu părintele Antonio să-l vizităm pe băiețel. Camera lui avea un aer apăsător, ca și cum ceva nevăzut plutea în aer. Copilul ne-a privit cu ochii mari, speriați, și a început să vorbească cu voce tremurândă. Noaptea, în vise, apare o bufniță mare, are ochii roșii, mă zgârie, încearcă să mă omoare. M-am înfiorat. Nu mai putea fi o simplă coincidență. Simțeam că am mai întâlnit această poveste, acest coșmar. Și atunci am realizat, în timp ce gândurile mi-alergau haotic, am observat ceva ciudat. Părintele Antonio, de obicei sobru și precaut, nici măcar nu a încercat să-l exorcizeze pe copil. Nici rugăciuni, nici binecuvântări. În schimb, a râs. Un râs scurt, aproape batjocoritor, înainte de a pleca în grabă, lăsându-mă în urmă. Adela mă aștepta afară. Ochii îi erau tulburi, iar vocea ei trăda o neliniște adâncă. Trebuie să-ți spun ceva. Mi-a mărturisit adevăratul motiv pentru care venise la cursurile de teologie. Sora ei, o adolescentă de 15 ani, murise într-un spital de psihiatrie în împrejurări bizare. Părinții crezuseră că suferă de o boală psihică și o internaseră. Însă Adela, ea știa adevărul. Înainte să moară, spunea lucruri imposibile, lucruri pe care nu avea cum să le știe, și urla. Vorbea în limbi pe care nimeni nu le înțelegea. Un fior mi-a trecut pe șira spinării. Nu mai era timp de îndoieli. Am decis să mergem la casa părintelui Antonio. Când am ajuns, imaginea din fața noastră ne-a înghețat sângele în vene. Toate crucile de la intrare erau întoarse invers. Pisici negre se adunaseră în jurul casei, mieunând haotic, ca și cum ceva nevăzut le atrăgea. Pe prag erau împrăștiate broaște moarte. Aerul mirosea a putreziciune, a blestem. Apoi ușa s-a deschis brusc. Părintele Antonio stătea în prag, schimbat. Privirea lui era goală, dar zâmbetul acela nu era al lui. Intră, mi-a spus cu o voce ciudată. M-am uitat spre Adela, dar înainte ca ea să poată spune ceva, ușa s-a trântit în fața ei. Eram singur, în casa lui, cu el, sau poate nu doar cu el. S-a repezit spre mine cu o viteză inumană. Ochii lui erau goi, dar vocea nu mai era a lui. Ești doar un biet băiețel speriat, a cărui mamă a murit. Tatăl tău nu te-a iubit niciodată. Îmi șoptea la ureche, iar cuvintele lui se înfășurau în jurul meu ca niște șerpi veninoși. Și fata aceea, cea pe care ai vrut să o salvezi, am omorât-o. Și-a tăiat venele în spital. A sângerat până când sufletul i-a fost smuls. Mi s-a tăiat respirația. Atunci am înțeles ce se întâmplase cu părintele Antonio. Își pierduse credința când aflase că fata murise, iar diavolul a găsit o portiță prin care să-l revendice. Acum Antonio nu mai era Antonio. O mână rece ca moartea mi s-a încleștat pe gât. Degetele lui mi se înfipseseră în piele ca niște gheare. Acum crezi în diavol? Cuvintele lui îmi ardeau sufletul. Dar dacă el exista,
Atunci și Dumnezeu trebuia să existe. Nu? Mi-am strecurat mâna în buzunar și am prins crucea. Cu ultima fărâmă de putere, i-am apăsat-o pe frunte. Un urlet asurzitor a umplut încăperea. Antonio s-a retras, contorsionându-se de durere. Adela, am strigat. Ajută-mă din prag. Adela a aruncat spre mine o sticluță cu apă sfințită. Am prins-o și am stropit ființa care fusese cândva părintele Antonio. Pereții s-au cutremurat. Toate crucile de pe pereți s-au prăbușit. Apoi am auzit-o. Bufnița uriașă cu ochii roșii se izbea de fereastră, cu aripile deschise larg, încercând să intre. Am căzut în genunchi și am început să mă rog, de data asta cu adevărat, cu credință. Spuneți numele, diavole. Pentru numele lui Dumnezeu, spuneți numele. Aerul a devenit înecăcios, ca și cum 1000 de voci ar fi șoptit în jurul nostru. Apoi, din gura părintelui Antonio, un urlet de groază a zguduit încăperea. Baal! O tăcere grea a căzut peste noi. Bufnița dispăruse. Părintele Antonio s-a prăbușit, iar chipul lui, pentru prima dată, părea liniștit. Mi-am privit mâinile tremurânde. Acum știam. Aceasta era misiunea mea. Acesta era destinul meu. Sunt preot exorcist și războiul meu abia începe.